Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să facem o prăjitură cu brânză dulce. Pentru asta avem nevoie, haideți să vă spun rețeta. Avem nevoie de 700 de grame de brânză dulce, un praf de sare, 150 de grame de zahăr, vanilie, lămâie, ce doriți după gust. Astea aromele le puneți după gust. 60 de grame de amidon, 200 de grame de smântână și 6 ouă. Deci asta e rețeta. Haideți să separăm acum ouăle. Albușele le punem separat. Astea trebuie să le mixăm. E foarte simplă. Patru. 5. 6. Acum eu pe albușuri pun puțină sare, că numai aici ne trebuie, ca să nu uit. Și le lăsăm deoparte. Adică haideți să le mixăm pe ele, că după aia cu paletele putem mixa zahărul. Ok, albușurile le-am bătut bine. Acum peste zahăr și gălbenușe punem, eu pun 3 zahăr vanilat. Așa, pun puțină esență de lămâie. Dacă vreți puneți lămâie, puteți să puneți. Punem brânza. Eu folosesc din asta, din comerț. Asta am acasă, asta o folosesc și de-aia am folosit-o, pentru că era începută și era luat din ea și am zis că să nu... Și smântână. Eu smântână am acum de 30 desfăcută, de smântână grasă. Ok, nu mai facem cu mixerul. Luăm o paletă acum. Incorporăm bine. Hai să văd dacă are gustul de lămâie bun. Așa. Acum punem încet din albuș. Și o să ne trebuiască amidon. O să punem 50 de grame de amidon. Haideți că încorporez asta și după aia bag amidonul ca să se încorporeze bine în
Și cu un tel puteți să amestecați, dar paleta mi-a fost la îndemână. Haideți să punem amidonul. Să vedem ce să-l cântăresc. Să-l cântăresc în ceva, că aici e și hârtia și 5 grame au avut hârtia, că 40 mi-a arătat. Deci 5 grame au avut hârtia. Așa. Haideți să luăm untarul și acum încorporăm amidonul. Și după aia punem restul de spumă. Hai că totuși îmi iau un tel, că mai bine fac. Mi-am uns o tavă de 24. Sper să nu fie prea mică, dar nu cred. Eu am pus albușul în 2 tranșe. Acum îl puneți cum doriți. Deci nu folosim făină la asta, numai amidon. Uitați ce faină. E foasă. Ok. Cuptorul l-am dat la 180. Acum o turnăm aici în tavă. Acum numai să nu-mi iasă la crescut, când crește. N-are nimic de creștere, dar are ouăle. Deci, acum eu primele 30 de minute pun alufolie peste cu hârtie de copt, ca să nu mi-o ardă deasupra, știți? Primele 30 de minute și după aia iau folia și altă lume pune numai folie, dar mie nu-mi place, parcă să aibă contact direct cu mâncarea, parcă nu mi-o place așa. Dar se poate și așa, numai folie. Vedeți? Deci ne uităm la ceas, normal cam 45 până în 50 de minute trebuie să stea la cuptor. Dar după 30 de minute, numai bine luați asta, că atunci e iasul format și nu mai arde deasupra.
O să revin să vă arăt după 30 de minute. Și uitați, dragile mele, am stat o oră la cuptor, am ținut-o. Deci până am văzut că după jumătate de oră am luat folia și am lăsat-o la cuptor până am văzut că începe să se despartă deci o oră. Că proba scobitoarea nu ține la asta, că brânza e moale și nu vă ajută. Deci o țineți o oră la 180, fără ventilație a fost a mea. Deci a fost crescută fain și am mai lăsat-o, am oprit cuptorul și am mai lăsat-o încă 10 minute în cuptor. Poate de aia s-o mai oprins-o așa mai tare un pic, dar nu e arsă, numai că e mai coapte, mai bine că am lăsat-o ca să nu se așeze, dar totuși s-o așezat puțin. Deci după jumătate de oră i-am luat folia jos și am lăsat-o încă jumătate de oră. Ok. Sper să încercați rețeta, nu este grea deloc. Coacerea e mai lungă, dar restul merge. Vă mulțumesc și o zi minunată. Și uitați, dragile noastre, acum am pudrat-o cu zahăr, am scos-o. Nu știu de ce se vede așa închis. Da. Acum și de la lumină. Probabil. În fine. Eu o să vă tai și o să vă arăt felie. Și uitați, dragile mele, v-am făcut și secțiunea ca să vedeți cât de bine arată. E super, super delicioasă. Haideți să vedeți ce cremoasă e și ce faină e. Uitați. Vedeți? Extraordinar de bună. M-aș bucura să încercați rețeta, că e delicioasă. Vă mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!